E bine, pentru cupaj, au pornit în Italia, la soare, cu prosecco și cu parmezanul lângă mine la masă. Și îți dai seama ce fain e să-ți iei carnețelul, să te apuci să desenezi, să cauți un nume, să desenezi un logo. Am găsit numele ăsta Cupaj. Cupaj înseamnă când faci un vin din mai multe soiuri sau mai multe vinuri. Acum, ca să-i dăm twist-ul ăsta, să nu fie doar un cuvânt, cupaj. Așa că i-am pus un capa în față și le-am numit cupaj într-un mod propriu și personal, altfel de cupaj, pentru că e vorba de un cupaj potrivit între tapas gourmet, între mâncare gourmet și fine wine. Logo-ul lor este construit, am fărămițat literele, să zic așa, în diferite elemente, aproape la limita necitibilului, să zic, care mi le-am imaginat ca niște componente gourmet așezate pe o farfurie, pentru că l-am încadrat într-un cerc. Farfuriile lor, dacă te duci, o să vezi că și ca aspect și ca arome și în relație perfectă cu vinul, e un răsfăț. Am vrut neapărat ca logo să folosească folio metalic de aur, ca să-i dea această prețiozitate de fin și de dantelărie din aur, pentru că e realmente un răsfăț. Deci e o casă cu două încăperi până la urmă, știi? Și are elemente din alamă, destul de multe, care se leagă foarte bine cu identitatea vizuală, care folosește folio auriu, știi? Acum, în ceea ce privește comunicarea lor vizuală, ele sunt foarte unitare. Folosesc un fundal gri închis de hârtie texturată și toate sunt desenate, deci toate comunicările folosesc desene ca să fie mai vii, pentru că vinul este strâns legat, zic eu, de artă, că mulți dintre artiștii celebri au fost prieteni cu vinul, știi, pentru că e important să legi lucrurile. Adică să închizi cercul, cum ar veni, ca și logo-ul de la Cupaj. Pui pe farfurie și după aia închizi cercul, știi? Pui pe farfurie, asociezi tapas cu vinurile, pui vinul și închizi cercul.